Na. Bună seara, doamnelor și domnilor. Bună seara și bine v-am găsit. Mulțumim lui Dumnezeu și Măicuța Domnului că ne ține sănătoși. În rest, vedem noi ce se întâmplă. Știți cine sunt, nu mai trebuie să mă introduc. Port acest burlan, această eșarfă, datorită faptului că sunt minus 3 grade și mai bate vântul. Mă protejează la față să nu mi se usuce pielea. Vedeți dumneavoastră, la vârsta mea de 45 de ani, încă arăt precum un boboc. Așadar, nu mă ascundă COVID, nu mă ascundă COVID, pur și simplu port această eșarfă când e frig. Trăim cât de cât într-o societate care nu este condusă de iobagi și cleptomani. Este condusă de masoni. Este condusă de iluminați care nu au ajuns să îndobitocească încă populația în așa hal încât polițaiul să ajungă să aresteze femei însărcinate care vând flori să-și crească copilul. Acum, am citit foarte mult pe Facebook comentariile dumneavoastră, membrii AUR. Fiind un simpatizant și susținător avid al acestei formații, până mai acum câteva zile, aș dori să vă spun corect și concret, pentru că eu, marele om Aurel Dumitru, nu și-o bate de gard. Nu. Eu nu dau cu pulanul de gard să înțeleagă lumea că am pulanul mare. Nu. Vă spun direct pe față așa, ca să înțeleagă toată lumea. Pentru toți cei care îl iubesc pe George, nu am nimic altceva decât stimă și respect. Pentru că George Simion a fost prin țară, plecat, a muncit zi și noapte pentru ca AUR să ajungă să fie cunoscut. Atenție mare ce spun, că nu spun de 2 ori. Și dacă ai clipit, poate ai pierdut esențialul. George are într-adevăr respectul nostru și susținerea noastră. Gigele, ne auzi, Gigele? Dacă ne auzi, să știi că ai respectul și susținerea noastră. Ai acum o oportunitate, într-adevăr, de a arăta oamenilor cât de bărbat ești. Trebuie să nu uiți, George, că AUR s-a ridicat, s-a înființat și și-a creat o temelie puternică în pofida tuturor atacurilor, în ciuda dușmanilor care nici măcar la televiziune nu doreau să vă arate. Iată că ați reușit fenomenal acel 10% prin munca asidură a lui George Simion și Diana Șoșoacă. Acești 2 oameni au fost motorul, au fost locomotiva care a condus acest partid spre o performanță uimitoare. Pur și simplu, o performanță uimitoare. Claudiu Târziu
și cu domnul Lavric, masochistul, cum mi se mai spune, sunt niște umbre fără niciun folos și fără de greutate. M-am uitat să vedem care a fost aportul domnului Claudiu Târziu la Partidul Aur. A acumulat 0,7% voturi. Alo, s-aude? Domnul Claudiu Târziu a acumulat 0,7% voturi. Dar datorită faptului că era copreședinte, nu știu de ce George a luptat să facă ceva și a lăsat un imbecil să fie copreședinte cu el. Cum de nu și-au dat seama că acest Claudiu Târziu va fi omul securității care va ajunge să bage zânzanie și să despartă, să rupă Partidul Aur. Băi, simpatizanții Aur, nu mai o dați de garduri. George Simion umbla pe la Realitatea TV singur pe holuri. Iar atunci când neamul românesc are nevoie de luptători, nu are nevoie de luptători singuratici, de fantome. Mulți oameni și-au pus nădejdea nu în George Simion, pentru că eu, marele om Aurel Dumitru, nu mi-am pus nădejdea în George Simion să mă salveze, iar eu să nu fac nimic. Eu mi-am pus nădejdea în George Simion, în doamna avocat Șoșoacă, care luptă pe lege și pe litera legii, care știe cum să-i învârtă, cum să-i întoarcă și să-i lovească drept în frunte. Am ales Partidul Aur datorită faptului că au fost susținuți de mari oameni de vază din România, precum domnul inventator Horneț, domnul inventator Alexandrescu, Alianța Profesioniștilor din România. Eu nu am ales Aur pentru că George Simion o să-mi aducă mie acasă banane ca la maimuțe și babuini. Nu. Am ales Aur pentru că Aur însemna o echipă de oameni pregătiți să se lupte cu hienele, iar noi să formăm un zid în jurul lor, să știe că legea și onoarea trebuie apărată de popor. Pentru că poporul român nu-și va mai găsi demnitatea niciodată. Niciodată poporul român nu o să ajungă să mai facă vreo răscoală. Niciodată poporul român nu o să ajungă să mai facă vreo revoluție. Pentru că răscoalele au fost făcute de foame. Au fost făcute de foame. Au fost făcute atunci, în 1907, când dajanii cumpărau grânele țăranilor la prețuri de nimic, când se dădea o dublă de porumb pe un ou. Românii n-au avut niciodată în capul lor așa scânteia. Au murit Cloșca, Crișan, Horea. Au fost trași pe roată de 2000 de soldați. Iar românii care se uitau cum Horea, Cloșca și Crișan sufereau în temniță, cum cei doi ultimi au fost trași pe roată, se uitau și tăceau mâlc
Mâlc! Asta este. Lovitura de stat din 1989 s-a înfăptuit prin membrii de partid și directorii de fabrici și uzine din București și din țară, de securiștii care l-au trădat pe Ceaușescu și i-au scos oamenii în stradă, i-au îndemnat pe oameni și au fost în fruntea lor. Bineînțeles că acea adunare pe care a făcut-o Ceaușescu ca o mare declarație de presă, cum s-ar spune, să vorbești în fața poporului, de fapt a fost o greșeală care a fost pregătită de securiști pentru a scoate lumea în stradă, pentru a comasa oamenii în fața CC-ului, iar apoi, printre oameni, agitatorii au început să huiduie și să urle. În același timp, securiștii l-au luat pe Ceaușescu cu forța, spunând că Ceaușescu a fugit din CC. Dar de unde? Că l-au luat cu japca, mințind încă o dată și înșelând propriul lor tată, care a crescut și i-a hrănit. L-au băgat în elicopter sub pretexte false și au mers la Târgoviște, pentru că acolo se hotărea împușcarea lui Ceaușescu. Acest plan a fost bine regizat. Acest plan a fost pus la punct cu 6 luni înainte ca FSN-ul să ajungă să fie ceea ce a fost. Iată că acum, fraților, acum George Simion este constrâns de Claudiu Târziu și alți indivizi din Partidul Aur pentru a o da afară. A și dat-o pe doamna avocat Șoșoacă. George, ascultă, băi, aici ce spun, că nu spun de 3 ori. Cum poți tu, băi, să o dai afară pe Șoșoacă datorită faptului că urlă și zbiară și spune adevărul în Senatul României, când tu faci același lucru? Cum poți tu să pretinzi că doamna Șoșoacă a fost indisciplinată și nu a respectat regulamentul partidului, când tu însuți faci același lucru în Camera Deputaților? Aici nu se leagă, domnule George Simion. Știu că ți-ai pierdut casa pentru a ajunge europarlamentar. Știu că te lupți pentru unirea României cu Basarabia. Ești un unionist de foarte mulți ani și te respect. Dar acum, mai mult ca niciodată, românii fără de speranță au nevoie de acel George Simion cu coaie. De aceea tu, George Simion, dacă vrei ca să mai existi vreodată ca om politic, dacă vrei să mai existi vreodată ca un luptător pentru libertatea poporului român, pentru onoare și demnitate, acum trebuie să-ți iei coaiele în mână și să convoci o ședință a Consiliului Național Aur, prin care Claudiu Târziu, împreună cu Lavric, împreună cu Dan Tănasă, să fie excluși din Partidul Aur. Pentru că acești indivizi sunt cumpărați. Iar suportul Partidului Aur va reveni odată ce acești indivizi vor fi eliminați. Iar prin această eliminare vei primi respectul, vei primi
într-adevăr, ajutorul, vei primi susținerea pe care AUR are nevoie ca în 2024 să ajungă într-adevăr să conducă România. Ți-ai propus să conducem România împreună pe drumul cel bun, să ne recâștigăm demnitatea și onoarea. Dacă vrei să ne recâștigăm demnitatea și onoarea, aruncă mizeria din partid, fă-ți curățenie în partid. Toți cei care susțin AUR, nu trebuie să vă plângeți, nu trebuie să renunțăm. Trebuie să arătăm că îl susținem pe George, trebuie să știe că suntem alături de el, trebuie să știe că locul lui este lângă doamna Șoșoacă, este lângă Liga Profesioniștilor din România, este lângă domnul inventator Horneț, este lângă România și nu lângă Claudiu Târziu și ceilalți parveniți care au primit 0,2% din voturile noastre. Ce dracu, mă, nu mai știți matematică? Chiar și tu, George, ai luat un scor foarte mic și o să mai fac un live în care am să văd scorul la fiecare dintre voi. Și o să vedeți că doamna avocat Șoșoacă a avut cea mai mare contribuție ca acest partid să ajungă în Parlamentul României. Că dacă era numai tu, George, și cu Târziu, nici măcar 2% nu făceați. Ai văzut ce ai făcut la parlamentare, da? Ai văzut că la europarlamentar ai fost tu acolo cu 1, același lucru s-ar fi întâmplat dacă locomotiva voastră, doamna avocat Șoșoacă, nu apăra poporul român în stradă, mă. Femeia asta în campania electorală a apărat poporul în stradă. Iar promisiunile și lupta ei nu s-au oprit odată ce a intrat în Senat. Din contră, s-a întețit lupta. Pentru că așa trebuie să fie un politician, un reprezentant al poporului. Trebuie să fie în campanie 24 din 24. Ei! Un politician care iubește poporul român trebuie să fie în campanie 4 ani de zile. Pentru că de-aia este plătit. Să apere și să strige în gura mare care sunt hoții, care sunt soluțiile și unde trebuie să ne unim, să facem zid și scut, pavăză și suliță în jurul poporului nostru, în jurul datorilor noastre, în jurul credinței noastre. Nu căcați de ăștia religioși care se cred miezul, dar de fapt sunt niște trădători. Cam asta este. Vă doresc sănătate și să vă dea Dumnezeu minte strălucită. Susținem Simion George, susținem Diana Șoșoacă, susținem Liga Profesioniștilor Români, susținem România, susținem AUR, dar, fraților, vă rog să scoateți tinichelele din aurul României. Vă rog să purificați aurul la 99,9. Vă rog să avem aur de 24 de carate, nu de 9. Nu vrem cupru. Românii, după 31 de ani, doresc aur pur, doresc încredere, doresc demnitate, doresc un semn dumnezeiesc care să ne arate că mai avem de ce să luptăm, că mai avem pentru ce să luptăm, că mai avem un motiv ca viitorul copiilor noștri să nu fie furat, ca țara noastră să nu ajungă un vapor naufragiat, cultura noastră să nu ajungă prostituție bolnavă americo-europeană.
Gata! Vă pupă tati și vă doresc seara bună. Nu vă vorbesc cu răutate, fraților. Din toată inima vă spun, sunt trist. Sunt trist pentru că foarte, foarte mulți români, acei români care au votat 10% aur, inima lor acum e sfâșiată și tristă. Pur și simplu, acea lumină de la capătul tunelului a fost închisă temporar. Trebuie să rupem zidul, trebuie să spargem această gaură înapoi, pentru ca noi, împreună cu voi, să ne agățăm de o speranță. Pentru că românul a sperat întotdeauna de mai bine. Pentru că românul a suferit de-a lungul anilor, a muncit, s-a descurcat, s-a dus seara în pat și s-a rugat. I-a mulțumit lui Dumnezeu că îl ține sănătos și puternic. Dar când oasele sunt frânte, când mușchii sunt dezbinați, când sufletul din tine nu mai poate, te săturași de toate. Să ținem lumina dreptății aprinsă. George Simion, ieși la rampă. Ieși la rampă acum și nu ne mai spune baliverne. George Simion, fii bărbat, arată-ne că ai coaie și ieși la rampă acum și fă curățenie în partidul pentru care te-ai dedicat, pentru care ai muncit, pentru care ai suferit. Nu te culca pe ureche, că ai să rămâi doar o mică scânteie a istoriei noastre. Noi te-am iubit pentru dârjenia ta. Noi v-am iubit pentru ambiția voastră. Noi v-am iubit pentru că ne-ați arătat într-adevăr că se poate și că acești mișei, atunci când ai o oaste de oameni deștepți, vor tremura în izmene. De aceea oamenii acum sunt puțin triști, sunt puțin pierduți. Pentru că acum, dacă George Simion nu iese la rampă, dacă nu își rezolvă acum problemele, dacă nu se întâlnește cu doamna Șoșoacă și să înceapă demersuri reale, dacă ei împreună nu vor avea o declarație de unitate, atunci aur a devenit doar un nume, esența lor este tinichea, iar noi vom căuta în continuare onoarea, adevărul și iubirea pentru poporul ăsta român, pentru românii care s-au jertfit la Cotul Donului, pentru românii care s-au jertfit la Mărășești, pentru românii care au mers până în Budapesta și au pus o pincă pe Parlament, arătând lumii că suntem demni, puternici și cinstiți. Trăiască România și neamul nostru românesc. Nu am studii eu ca să iau în cârca mea această povară. Dacă aș fi avut studii superioare, aș fi luat această povară a poporului român pe mine. Aș fi luat-o și aș fi luptat până la capăt. Din păcate, sunt doar un om normal, a cărui tristețe în suflet nu are măsură. Și nu mă gândesc la mine, pentru că nu îmi este milă de mine. Îmi este milă de copiii care nu au cu ce să meargă la școală. Îmi este milă de părinții care nu au cu
ce să-și hrănească copiii. Îmi este milă de România, care a ajuns bătrână, care a ajuns dintr-o prințesă o babă fără dinți, cu hainele rupte, cu blocurile ruginite și căzute, cu șoselele peticite și găurite, cu râurile poluate și pământurile luate. Să vă dea Dumnezeu sănătate!